Salutări tuturor! Continuăm săptămâna celor 100 cu... Ce să fie... Cu așa ceva. Ia să vedem. Se vede bine, se vede. Continuăm cu un Lego, după cum puteți vedea. Seturile ce vor apărea în acest Lego haul vor apărea și în restul săptămânii. Avem seturi nu doar de la Ninjago, mai mult nu vă zic, așa că zic să începem cu acest Lego haul. Bun, și să vedem ce se află în această pungă misterioasă. Oh, avem seturi. Ia să vedem. Oh, ceva de la Lego City. 60242, parcă Police Highway Arrest, parcă așa se numea acest set. Primul meu set de la City. Să dau puțin asta așa, ca să se vadă setul. Așa, perfect. Eu mă arăt odată. 60242 Police Highway Arrest. Așa. Să continuăm. Ce mai avem pe aici? Ce mai avem pe aici? Ioi! În sfârșit, ca să zic așa. 71752 Ninja Sub Speeder. În sfârșit. Cred că este setul meu preferat din Seabound. Indiferent de mai am și Hydrobound. Da, deci până acum Police Highway Arrest și Ninja Sub Speeder. De fapt ar trebui să pun pe ăsta mai așa. Așa. Oh! Lego Marvel. 76168 Captain America Mech Armor. Interesant. Am zis că nu sunt seturi doar Ninjago. Tot un Marvel's Avengers, de data asta 76169 Thor Mech Armor. Pune și pe asta așa. Ok. Ioi. Uite că tot vorbeam de Legacy. 71737 The X1 Ninja Charger. Avem două mașini beton. Ia să vedem. Să-l pun aici. Mai e ceva în funguliță? Nu mai am. Oh, mai e ceva. Da. Încă un Marvel's Avengers. Vă mai așa. 76140 Iron Man Mech Armor. Deci avem pe cei mai importanți din Marvel. Pe Tony Stark, pe Thor și pe Captain Steve Rogers. Bun, acesta a fost Lego haul-ul propus pe astăzi. Să recapitulăm puțin seturile. Deci avem 60242 Police Highway Arrest, 71752 Ninja Sub Speeder, 76168 Captain America Mech Armor, 76169 Thor Mech Armor și 71740 Iron Man Mech Armor. Și setul de aici din spate 71737 parcă era X1 Ninja Charger.
acestea fiind spuse, ne revedem mâine cu 2 dintre aceste 1, 2, 3, 4, 5, 6 seturi. Eu sunt Darius, cam atât pe azi, deși a fost mai scurt. Și da, ne revedem mâine cu un nou video.